Okay guys, so I'm meeting up with my friend that knows Romanian, but English not that good, but I know Romanian a bit, like halfway, like every single word except I can translate every single word, and I'm gonna talk with him on English because I'm trying to teach him, and we're gonna do some crazy stuff. Bună ziua, eu sunt român. Yeah. So today we are going to conclude Diliagan. Diliagan. Nu, leagăn. Nu Diliagan. Leagăn. Okay, so let me tell you some stories. You are learning Romanian? Then? I know a bit of Romanian. Like But you are learning? all the words. I learned every word. I learned every single word and a letter. Ok. Bă, cine sunteți români? Da și voi like aici. One inimioară, ca nu mai e like, ca nu inimioară. What is this guy's talking about? Nothing, Martin. Martin, I did nothing. Nothing? My old apartment is right over there, where that window is. Stai că-ți vorbești cu român un pic, că știu. I know a bit of Romanian. Salut! Știu că înțelegi, că tu înțelegi aproape tot în română. Și eu cam înțeleg engleză. Salut! Nu știi să vorbești română și Eu sunt Bogdan, am 9 ani, bla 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 bla, bla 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 bla. Ok, my friend, știu. Deci el înțelege foarte bine engleză. Pe română. Și nu știe să vorbească română. Eu înțeleg bine, destul de bine engleză și eu nu știu să vorbesc engleză. Stați un pic că pun pe pauză. Na bun, deci el o să facă face reveal la 300 de subscriberi. Deci haideți să facem foarte, foarte repede 300 de subscriberi. My friend, ai înțeles? My friend, ai înțeles? Ok. Deci, little, speak, little. Bă, și eu sunt cameramanul lui. Cu Thunder. Ce? Doamne, v-am zis că știe un pic de română. Deci și eu sunt cameramanul și eu o să-mi fac face reveal la 30. Doamne, 30, Doamne ajută-mă. 300 subscribers. Hai să facem manele pe aici. Hai bă să... Băi, uite-te în cealaltă parte. Bun. Era să ți se vadă, bă. Era să vedeți acum fața lui. Bun, ce o să postăm? Postăm găurica asta. Bun, stai un pic că... No, stați un pic.